Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să binecuvinteze. Mulțumesc pentru feedback care l-ați trimis, pentru răspunsurile. Nu o să mă întind prea mult asupra asta. Vreau doar să spun că e cineva care mi-a pus o întrebare, una sau două persoane. Nu primul formular, dar formularul acesta cu feedback, pentru că nu am, în întrebare nu ați spus numele și acest formular era anonim. Nu pot să vă răspund, pentru că nu știu cine a pus întrebare, așa că dacă mi-ai pus o întrebare în formularul de feedback, mai bine îmi trimiți întrebare pe WhatsApp, în privat, ca să pot să-ți răspund, pentru că nu știu cine a pus întrebare. Suntem în cartea Esterei și vom continua, vom continua, cred, mâine să ne întoarcem la textul Esterei, dar astăzi aș vrea să ar fi incomplet tot ce am vorbit până acum despre transfer de autoritate, fără să vorbim despre diferența dintre autoritate și putere. Diferența dintre autoritate și putere. Cu cât înaintăm și vrem să înaintăm în cunoașterea Scripturii, înaintăm în descoperire, textul care l-am citit, de exemplu, în seara de vineri, este Proverb 4 cu 18. Lumina care a celor nepraniți este ca lumina zilei, a care strălucire merge mereu crescând până la miezul zilei. Cu cât înaintăm și lumina crește, trebuie să fim atenți la anumite detalii la care nu eram atenți înainte. Și apropo, legat de seara de întrebări și răspuns, rugați-vă să mai avem, dacă a fost de folos, cred că o să mai avem. Cu ajutorul lui Dumnezeu. Deci, cu cât înaintăm, trebuie să fim atenți la anumite detalii la care nu eram atent înainte. Și aș vrea să vedem care este diferența între autoritate și putere. Pentru că în versiune, de exemplu, în limba română, sunt locul unde scrie putere acolo, dar nu este cel mai corect cuvânt. În anumite locuri se traduce putere și e vorba de putere. Dar în anumite locuri se zice putere, dar de fapt e vorba de autoritate, nu de putere. Și există o diferență. Și astăzi o să citesc multe versete. Deci nu te obosi. De ce o să citesc multe versete? Pentru a-ți arăta clar diferența între autoritate și putere. Și când vei vedea această diferență, îți vei da seama că e mult mai important. Ai zice, e de 100 de ori mai important să înțelegi conceptul autoritate decât, de exemplu, să știi exact când va fi rapire. Înainte, la mijloc sau după necazul cel mare. Nu zic că nu este important să știm, de exemplu, când este rapire, dar nu influențează viața ta la fel decât a nu înțelege conceptul autoritate.
Ucenicii nu au știut exact, n-au înțeles exact când vine Domnul Iisus. Dar prin faptul că au înțeles conceptul autoritate, au făcut lucrare care trebuia să o facă. Și chiar dacă nu a revenit în vremea care ei se așteptau, nu au avut nimic de pierdut, pentru că au făcut lucrare care trebuia să o facă. Dar dacă ei ar fi înțeles exact când vine Iisus, dar nu ar fi înțeles autoritate, nu ar fi putut să facă lucrarea. Și atunci ce folos? Să știi exact când vine stăpânul, dar ajunge stăpân, dar tu n-ai făcut ce trebuia făcut. Acest concept de autoritate, care e foarte important în împărăție, nu este opțiune, n-ai cum să-l neglijezi. Trebuie să te străduiești să-l înțelegi. Pentru că există lucruri în viața ta care nu vor răspunde, nu se vor schimba la rugăciune, dar la autoritate. Zic din nou, există lucruri din viața ta care nu se vor schimba în urma rugăciune, dar se vor schimba în urma folosirii autoritatei. Dacă cineva zice muntelui acestuia, ridică-te și aruncă-te în mare, nu-l roagă, îi poruncește, va avea lucru cerut. Există lucruri care nu le ceri în sensul că Doamne fă, Doamne fă. Există lucruri în care tu zici, ai muntele, pleacă de acolo. Îți zic asta pentru a te ajuta. Am trăit asta în nenumărate momente în viață. Unde a trebuit la un moment dat să zic, oh, muntele, ridică-te și aruncă-te. Ok, pentru că am multe versete de citit, cred că ar fi bine să încep. Ok. Hai să încep cu anumite texte care chiar l-am citit. De exemplu, dacă mă duc în Matei, dacă mă duc în Matei 10, da? Versetul 1. Apoi, Iisus a chemat pe cei 12 ucenici ai săi, le-a dat putere să scoată durile necurate și să tămăduiască orice fel de boală și orice fel de neputință. Ok. Aici zice, le-a dat putere. Însă, cuvântul în greacă, care e tradus cu putere, este cuvântul exousia. Bine, dar nu știu dacă pronunț bine. Dar acest cuvânt mai degrabă înseamnă autoritate. Da? Și la fel, dacă te duci în Marcu, dacă te duci în Luca, când le cheamă și zice, le da putere, duce și caută, o să vezi în original, nu se folosește cuvântul dunamis. De exemplu, cuvântul dunamis este folosit în Faptele Apostolilor când Domnul Iisus zice, ci veți primi o putere, dunamis. Dar când e vorba aici în Evanghelie, când le cheamă și le da putere, cuvântul acolo nu este dunamis, nu e putere, este exousia, autoritate. Și există o diferență între autoritate și putere. Și acum o să mă duc la versete, mai multe versete, unde, deși scrie putere, la toate versete care o să citesc acum, te duci și verifici. În greacă nu este dunamis, este exousia, autoritate. De exemplu, în franceză, în aceste texte, chiar se zice, il les a donné l'autorité, le-a dat autoritate. Ok? Hai să citesc câteva. Să încep să citesc deja mai multe versete. Și pot să
ia notițe dacă poți și te duci și le revezi și le citești și te ajută să înțelegi conceptul. Pentru că este vital. Pentru că nu poți să aplici un principiu care nu-l înțelegi. Ok. Matei 7:29. Căci el învăța ca unul care avea putere, zice aici, dar în greacă e exousia, autoritate. Căci el învăța ca unul care avea autoritate, nu cum învăța cărturarii lor. De exemplu, în franceză aici scrie clar, el învăța cu autoritate. În Matei 9, nu, Matei capitolul 8, versetul 9. Căci eu sunt un om sub stăpânire. Cuvântul aici, sub stăpânire, aici, e exousia. Sunt un om sub autoritate. Căci eu sunt un om sub autoritate, am sub mine ostași și zic unia, du-te și se duce, altuia vino și vine și robul meu fac cu tare lucru și îl face. Un rezumat de cum funcționează autoritate. Aici, sutașul, când zice sunt supus, nu vorbesc de putere, nu vorbesc de dunamis, vorbește de autoritate. Sunt supus autorități și eu am oameni supus autorității mele și cei care sunt supus la autoritatea mea zic, du-te, fac cu tare lucru și îl face. Așa funcționează autoritatea. Ok. Matei 21-23. Iisus a dus în templu și pe când învăța norod, a venit la el preot și cei mai de seamă și bătrâni norodului i-au zis, cu ce putere faci tu lucrurile acestea și cine ți-a dat puterea aceasta? Cu ce putere faci tu? Exousia. Cu ce autoritate? Cine ți-a dat autoritate să faci lucrul acesta? Și Domnul Iisus le spune, spuneți-mi, botezul lui Ioan era din cerul sau de la oameni? Și nu n-au răspuns. Dar aici e vorba de autoritate din nou. Marcu 1, 21 și 27. S-au dus la Capernaum și în ziua sabatului Iisus a intrat din sinagoga și a început să învețe pe norod. Verset 27. Toți au rămas înmarmurit, așa că se întrebau unii pe alții. Ce este aceasta? O învățătură nouă. El poruncește ca stăpân, chiar și durilor necurate, și el îl ascultă. Aici este, el poruncește cu autoritate. Exousia. El poruncește cu autoritate. Chiar Scriptura îți spune, când Domnul Iisus scotea dragi, folosea exousia, nu dunamis. Autoritate. Ok. Și ca un stăpân aici, deci autoritate, cum sutașul zice, eu sunt sub stăpânire. Deci cuvântul ăsta, exousia, în limba română e tradus cu putere, cu stăpânire, așa. Luca 4, hai să citesc. Uite, Luca 4, 36. Aici e mult mai explicit. Toți au fost cuprinși de spaimă și ziceau unii către alții. Ce înseamnă lucrul acesta? El poruncește cu stăpânire, cu exousia, cu autoritate și cu putere durilor necurate și ele ies afară. Da, de exemplu, dacă citesc Luc 4, 6, de exemplu, dacă citesc în engleză Luc 4, 6, sau unde ești imediat? 36, ok, 36 mai degrabă. Dacă citesc, de exemplu, în engleză, zice
Aici zice, în engleză aici zice, poruncește cu autoritate și cu putere. Și aici se folosește ambele. Se folosește exuzia și dunamis. Da. Um, dar poruncește cu autoritate și ele plac. Cu siguranță Domnul Iisus avea și dunamis. Și ucenicii au avut dunamis după, adică putere care a venit peste ei. Dar la început, când i-a chemat, nu i-a îmbrăcat cu puterea Duhului. I-a dat autoritate. Dar el, când a venit din pustie, noi știm că a fost îmbrăcat cu dunamis, puterea Duhului Dumnezeu. Hai să citesc un alt text. Ok. Mai era un text. Hai să văd dacă îl găsesc. Așa, ok, l-am găsit. În Marc 13, versetul 34, se va întâmpla ca și cu un om plecat în altă țară, care își lasă casă, da robilor săi putere. Din nou aici putere este exuzia, autoritate. Da robilor săi autoritate, arată fiecăruia care este dorința lui și poruncește portarului să vegheze. Deci el a plecat și ne-a dat autoritate. Bineînțeles că avem și putere, dar mă interesează să înțelegem conceptul de autoritate. Uneori ți ajunge doar autoritate să rezolvi anumite probleme fără să ai dunamis, fără să ai putere. Nu zic că puterea nu este importantă, are rolul ei. Dar dacă nu înțelegi autoritate, uneori chiar dacă ai putere, s-ar putea să nu știi ce să faci cu ea sau cum să o folosești. Wow, trece timpul. Hai să-ți mai citesc un verset foarte important. Deci, când zic autoritate și putere, îți dau un exemplu. Un polițist poate să vină un tir pe drum și polițistul merge în mijlocul drumului și ridică mâna și tirul se oprește. Nu pentru că polițistul are putere să oprească tirul, dar are autoritate. Însă, dacă polițistul, să presupunem este un nou polițist, vede tirul și zice, cât de mare este și este frică și nu se poziționează, să zic, cu încredere și ridică mâna și de frică nu se duce și nu folosește autoritatea lui, tirul nu se va opri, va trece. Nu pentru că nu putea să-l oprească, dar pentru că polițistul nu și-a folosit autoritate. Există tiruri care cel rău va trimite în viața ta pentru a distruge anumite lucruri. Și tu poți să le oprești, dar din frică sau din ignoranță, nu te vei poziționa cu încredere să ridici mâna, să-ți folosești autoritate. Acum vorbesc ilustrativ, ca o imagine. Nu se oprește, deși putea să fie oprit doar din autoritatea ta. N-aveai nevoie să ai putere. Polițistul n-are nevoie să aibă mușchi mare ca să oprească tirul. Nu, are nevoie doar de autoritate. Și să știe să o folosească. Dunamis este altceva. Pentru că dacă ai cu adevărat putere să oprești un tir, adică în mod miraculos, dacă ai forța lui Samson,
te bazezi pe puterea respectivă. Știi cu ai. Autoritatea însă e altceva. Nu ai putere, dar ai autoritate. Și cu autoritatea ta oprești lucrurile mai puternice decât tine. Dacă știi să o folosești. De aceea nu trebuie neglijat acest adevăr. În împărație, uite, Biblia zice, cei care l-au primit pe Iisus sunt născuți din Dumnezeu. Odată ce ești născut din Dumnezeu, există lucruri care vin fără să te rogi. De exemplu, când ai născut de la părinții tăi, culoarea ochilor tăi, lucrurile, de exemplu, care seamănă cu unul din părinți sau cu bunici, nu le-ai cerut. Au venit automat. Când ești născut din Dumnezeu, există o autoritate în viața ta care din naștere o ai. Apoi există autoritate care ți este dată pentru lucrare, dar deja faptul că ești copil al lui Dumnezeu, ai deja o anumită autoritate. Nu că trebuie să o cauți, o ai deja. Din naștere. Connais-toi toi-même, spunea un filozof. Hai să Luca 10. Cunoaște-te pe tine însuți, pentru cei care nu ați fost la cursul de franceză. Ok, Luca 10. Oh, Seigneur. Bun. Luca 10, 19. Mai citesc asta și te las să meditezi. Luca 10, 19. Iată că v-am dat. Contextul e cei 70 care sunt trimis în misiune și se întorc și sunt bucuros că chiar și demonii sunt supuși în numele Domnului. Există un motiv pentru care ei sunt foarte bucuroși, care este chiar în text, dacă ne uităm atent, da. În fine, versetul 19. Iată că v-am dat putere să calcați. Din nou, aici cuvântul putere este exuzia. Autoritate. Iată v-am dat putere să calcați peste șerpi și peste scop și peste toată puterea vrăjmașului. Aici cuvântul putere este dunamis. Oh, Seigneur Jésus. Deci textul ăsta zice, împotriva puterea inamicului, împotriva dunamisul inamicului, eu v-am dat exuzia. Eu v-am dat autoritate. De aceea un creștin nu are nevoie să fie mai puternic decât un demon. De aceea un creștin nu are nevoie să fie mai puternic decât nu știu ce. Pentru că el are exuzia. La fel cum polițistul nu are nevoie să aibă în biceps capacitate de opri un tir, îi trebuie doar autoritate, deși tirul are dunamis. Polițistul vine cu exuzia. Oprește-te. Dacă nu înțelegi asta, o să crezi că tu faci lupta corp la corp cu întunericul. Că e vorba de forță. Nu. Exuzia, autoritate. Asta este extraordinar cu autoritate. Poți să oprești cineva mai puternic decât tine. Doar pentru că ai autoritate. În mod normal te-ar bate, dar nu o face pentru că ai autoritate. Însă problema cu autoritate, dacă ești inconștient de ea și nu o folosești, e ca și cum nu ai nimic. Iată v-am dat autoritate peste puterea vrăjmașului. V-am dat exuzia ca să calcați
Dunamisul vrăjmașului. Un polițist, hai să zicem, care a fost bolnav, a stat la pat și abia acum, cum să zic, și-a revenit și merge, să zic, prima lui zi de servici. E încă slăbit. Nici nu se simte, cum să zic, în formă, ca să zic așa, dar trebuie să înceapă servici. Poate să vină un tir, chiar dacă el nu se simte bine, chiar dacă el e încă slăbit, dar cei care exuzia se poziționează pe drum și doar ridică mână și tirul se va opri. Uneori poți să fii slăbit. Uneori poți să simți că nu ai putere. Și mulți atunci copiii lui Dumnezeu zic nu, înseamnă nu pot să intru în bătălia spirituală, că nu mă simt puternic. Nu e vorba de dunamis. Tu ai exuzia. Bine, e bine să ai și dunamis, dar înțelege că lupta e exuzia. E autoritate. Pentru că, sincer, dacă trebuie tu să te lupți corp la corp, adică dacă e vorba de mușchi, putere cu putere, cu demon, tu te-ai născut poate ieri. E de la vremea lui Noe sunt pe pământ. Cine mai puternic? Hai să zic din Geneza. Când am zis din vremea lui Noe, nu e chiar exact. Din Geneza ei sunt pe pământ. Tu te-ai născut poate acum 20, 30, 40, 80, 100 de ani. Dar ei de mii de ani sunt aici. Nu e vorba de am putere să-i învingi. Nu. Am exuzia. Iată, v-am dat autoritate să calcați. Și asta este important cu autoritate. Autoritate, zice, v-am dat autoritate să calcați. Adică aveți autoritate, aveți exuzia, dar trebuie să faceți ceva cu ea. Să calcați. Dacă nu-ți folosești autoritate, e ca și cum nu ai. De aceea diavolul vrea să fim ignorant. Să fim în întuneric. Pentru că atunci demonii ne pot manipula ușor. Și devenim prinții care în loc să fim pe cai, suntem pe jos ca niște sclavi. Ok, o să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze. Ți-am dat multe texte, uite-te la ele, roagă-te. Dumnezeu să-ți vorbească, Dumnezeu să aprinde ceva pentru că în inima ta, pentru că îți garantez, dacă Domnul Iisus zice, împotriva puterea diavolului, ți-am dat exuzia, ți-am dat autoritate. Și tu spui, nu vreau această autoritate. Succes. De fapt, când zic succes, sunt un pic ironic, pentru că adevărul este că nu vei avea succes în lucrarea lui Dumnezeu pe pământ, fără exuzia, fără autoritate din partea lui. Dacă doar vrei să fii un om religios, da, vei reuși să fii un om religios, n-ai nevoie. Dar dacă vrei să împlinești planul lui Dumnezeu pentru viața ta și neglijezi ce înseamnă autoritate, nu vei reuși. Pentru că întuneric va veni împotriva ta, îți va pune bețe în roate și tu, arma cu care puteai să te folosești să-i oprești, autoritate, tu niciodată nu te-a interesat. Ok, mă opresc aici. Dar pe tine te interesează, de asta ești pe proteine. Dumnezeu să te binecuvinteze.